Să trăim un bun ismărit și astăzi o să ne jucăm Wildcraft. Da, după cum ne vedeți, suntem aici cu lupul, numai că e femela. E femela Ana și mi-a dat într-un chest vulpe. Efectiv, nu mă așteptam, dar e foarte bine. Frumos, dar îmi place dansul la... Dar astăzi o să jucăm cu lupul, pentru că de ce nu? Ia să văd la urs. Nu știu, dar îmi place ăsta, skin-ul ăsta. Și ăsta e cam slab, într-un fel. Mamă, ăsta e urs grizzly, urs brun. Cum vreți voi să-i spun? Ăștia doi sunt mai păroși. Ăsta e urs de miere. Ăsta e urs cafeniu. Deschis. Ăsta e urs... Nu știu ce urs e ăsta. Asta era fostul meu skin. Acest skin l-am avut. Ăștia nu. Dar... LOL? Ce-i asta? Ce-i face asta? Da. Și aș vrea să revin aici pentru că am făcut level 20 pe femelă. Și acum bara aceasta. Deci, stați să ies un pic de aici. Din nou, adăpostul acesta. După cum bine vedeți, la femela acum bara de aici de jos este roz. De ce? Dacă vă întrebați de ce, este pentru că acum femela este însărcinată, practic. Și da. Bun, deci avem o femelă, adică avem două femele, una e pui, avem un pui și un adult, deci avem o femelă pui și o femelă adult și acum ar trebui să caut păsări flamingo, pentru că alea sunt singurele pe care le pot lua pe sus, într-un fel, dar nu mai contează. Deci, uitați aici, niște păsărele flamingo. Chiar de bine. Acasă? Da, oameni buni, a trebuit puțin timp să fac filmarea și cuciul la mic aș vrea să semene. Adică domnul Alex aș vrea să-l schimbăm. Mamă, ce fain e asta! Asta o să vreau să fie skin pe amic. Da, când o să am skin nou, de exemplu,
Nu știu, cred că mai bine ar fi ca mama să fie așa. Alex o să fie așa. Alex o să fie așa. Și gata. Nu știu, îmi pare puțin inconfortabil. Da. În stagiul al doilea. Da, o să vreau să fac screenshot pentru fiecare stagiu al cățelușului. Acum, da, cățelul vine cu mine și face. Și da, l-am schimbat. Nu știu dacă am filmat atunci când am schimbat culoarea fiecare, când i-am schimbat blana fiecăruia, dar nu mai contează. Deci, iubeam skinul pe care îl aveam pe lup. Efectiv, era un skin foarte frumos. Skinul ăsta era mirobolant. Cei care sunteți mai vechi știți acest skin. Și cei care sunteți mai vechi tot pe canalul meu știți că ăștia cu Wild Club available with Wild Club nu era Wild Club-ul ăla. Așa era femeia. Așa. Parcă așa. Era încă unul, așa mai era altul și așa încă unul. Eram vreo 5 lupi, parcă, dacă și parcă, în fine. Of. Așa. Hai. Hai, vulpiță. Și acum trebuie să mânci ăsta micu. Tot. Mânci tot din farfurie sau chebat. Că vreau să crești cât mai repede. Chestia e că cred că cel mai bine pentru el ar fi să tot omor ăștia animale. Pentru că îi dă și lui experiență lui ăla mic. Îi dă și ea multă experiență. O să le spun, da. Și da. Masculul Haris, adică eu, femeia Ana, copilul Alex, băiatul, cel mai mare copil, până acum mezina familiei Anca și o să mai avem copii. O să avem vreo 7 copii, că parcă ai voie doar cu 8 lupi, parcă. Doar 8 lupi, trebuie să fiți în șatră. Șatra! Benzi, șatra. Da, și cred că să revin cu al 3-lea stagiu al cățelului. Mi-a venit o nouă idee. Pentru că cu alfa-ul, adică Haris, cu personajul principal, cu animalul principal, o să fie ăștia de level mai mare. Pentru că am personajul principal, animal, alfa-ul, adică cel cu care joc eu acum, adică Haris, e de level mare. Și mă gândesc că o să-mi dea caractere de level mai mare și, da, animale de level mai mare, dar trebuie să stau un pic. Până atunci pot să mă mulțumesc și cu ăștia de level 12 sau 13. Cât de cât acolo, un pic. Nu prea mi se pare mie cine știe. Până atunci eu mă duc să mai caut animale. Opa, eu cum ne uităm. Că totuși o să fac viziunea asta. Bă, în sfârșit ceva de level mai mare.
Chiar dacă au multă viață, nu contează. Are mai multă experiență și ăla mic nu mai are mult. Aia mică nu mai are mult. Bagă copchile în tine. Uitați-vă și voi cum mai crește. Mai crește acolo la stagiu. Cred că bine ar fi să găsesc și niște animale mai mari. Cel puțin vulpi. Măcar vulpi să găsesc eu. Măcar asta. Hai să luăm aici. Mirobolan ce asta și... skin! Un nou skin. Un nou skin. Editor. Skin. Bun. Copchile. Așa. Și pe vulpe am, pur și simplu am acești ochi negri ca noaptea. Copchile. Vezi că trebuie să fac tot mai mult. Așa, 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 așa. Asta am făcut-o fără să vreau. Fuc. Copile? Hai că nu așa, să ai din ce băga la stomac. Hai. De ce nu așa repede bagă în el? Bagă mă, tată, în tine. Stagiul al 3-lea. Bun. O să mă mai joc eu cu vulpea off camera, pentru că aș vrea să mă joc cu camera cu lupii. Puțin engleză pe la colțul gurii, dar nu mai contează. Sunt perfecționist în engleză, chiar dacă toată vara asta am mult mai mult engleză decât română, dar nu mai contează. Da, mă joc cu vulpea, să vă arăt și eu cu negri și după o să mă îmbrățesc și eu pe afară, că totuși n-am ce să fac în casă. În afară de a mă juca. Dar totuși nu stați doar în casă pe telefoane, cum fac eu uneori. Că nu e bine. Vă stricați ochii degeaba. Dar chestia e că eu sunt un fel de copil un pic mai diferit. Ba, dacă stau prea mult în casă, mă joc extrem de mult pe telefon. Dacă stau afară... Deci, eu, dacă ori sunt scos de urechi, nu chiar de urechi, îmi spune mama mea să ies afară, să nu mai joc pe telefon și după îmi spune să intru în casă, să nu mai joc pe telefon. Da, o să fac asta, așa. Să mai iau niște power și uitați, eu e și faină. Uitați-vă la ochi, uitați-vă la ochii aceia, uitați-vă la ochi. Da, nu știu, dar îmi plac ochii ăștia albi, dar nu știu de ce. Nu știu, dar nu-mi plac ăștia așa plini. Parcă mai mult ăia negri îmi plac așa plini. Ăștia albi superbi.
În fine, oameni buni, acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați like, share și subscribe și noi ne revedem data viitoare. Cred că dacă nu o să fie episodul următor cu Brawl Stars, o să fie tot cu el, cred. Ciao!